Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Vedeta episodului de azi este petunie curgătoare. Petunie curgătoare este o plantă decorativă foarte mult apreciată de mulți oameni. Ea înflorește din primăvară până în toamnă târziu și dacă ea este îngrijită corect, ea vă va bucura foarte mult cu abundența florilor și cu aspectul său decorativ extraordinar de frumos. Astăzi vom vorbi despre înmulțirea petuniilor prin butășire și vă voi arăta cum se procedează în cazul acesta și veți vedea și dumneavoastră că este o metodă extrem de simplă, ieftină și cu rezultat garantat. Petuniile se mai pot înmulți și prin semințe, însă nu toate soiurile și nu toți hibrizii se pot înmulți prin semințe. De aceea, dacă doriți totuși să le înmulțiți prin semințe, trebuie să știți câteva lucruri. Petuniile produse din semințe se dezvoltă foarte greu, începând cu germinarea care durează în jur de 10-14 zile. Pe urmă, creșterea plantelor în prima lor perioadă este foarte lentă, trebuie să aveți multă răbdare și tocmai din această cauză petuniile curgătoare se seamănă în luna ianuarie-februarie, ca în luna mai, atunci când vremea ne permite, le scoatem deja afară, ele să fie frumoase și înflorite. Dar până în acel moment trebuie să efectuăm multe lucrări de formare, de întreținere, de fertilizare, tratamente și alte proceduri care vor ajuta petuniile noastre să arate frumos și ca ele să fie sănătoase. Al doilea dezavantaj este că atunci când semănăm semințele noastre de petunii în luna ianuarie sau februarie, în acea perioadă, ziua este scurtă și soarele apare destul de rar pe cer și tocmai din această cauză va trebui să aveți lumina artificială pe care o să o oferiți petuniilor dumneavoastră. Nu va fi de ajuns să țineți răsaduri de petunie pe pervaz, pentru că ele vor fi alungite și slabe și din astfel de răsaduri nu veți reuși să obțineți plante frumoase, bogate și cu multe flori. Dacă dumneavoastră sunteți pregătiți pentru toate aceste provocări, cu siguranță puteți alege varianta producerii răsadurilor din semințe. Altă metodă foarte simplă și rapidă. Mergem la piață și cumpărăm ghivece cu petunii mature și ne bucurăm de ele. Și aici există un minus, un foarte mare minus, pentru că astăzi, în această perioadă, la noi în zonă, cel puțin, o petunie costă 30 de lei. Cine își permite, foarte bine. Cine nu își permite sau consideră că este destul de scump, atunci poate să apeleze la o altă metodă care se numește metoda înmulțirii prin butaș. Și iată, aici am ajuns la subiectul nostru. Cum putem să producem butașii, de ce vom avea nevoie și cum se procedează. Pentru înmulțirea petuniilor prin butaș nu avem nevoie de petunii mature. Este de ajuns să cumpărăm răsaduri, uitați-vă, eu am cumpărat răsaduri de petunie și din aceste răsaduri eu voi produce multe alte plante. Pentru că pe un răsad am dat 5 lei. Au fost și răsaduri mai ieftine, însă eu am ales după culori. Uitați-vă ce culori frumoase sunt, într-adevăr, ele sunt minunate și abia aștept să mă bucur de înflorirea lor abundentă. Și, de exemplu, după ce le voi tunde și voi lua aceste crenguțe, planta mama se va dezvolta foarte bine, foarte frumos. Peste tot unde voi tăia aceste crenguțe, se vor dezvolta copili laterali și planta va fi foarte bogată și cu o înflorire abundentă. Această procedură pe care o voi efectua acum împreună cu dumneavoastră este foarte bună și absolut necesară pentru petunii în această perioadă de dezvoltare. Aceste răsaduri nu au fost formate, nu au fost tunse, ele au fost produse ca să fie vândute în acest stadiu. Și tocmai de aceea, uitați-vă de exemplu acest răsad cum arată. Aici avem un gol și aceste crengi sunt foarte lungi. Cu siguranță și această plantă trebuie obligatoriu formată și cu siguranță trebuie să folosim și aceste crenguțe pe care le vom tăia, ca să nu le pierdem, ca să producem multe alte petunii. De ce avem nevoie ca să efectuăm această procedură? Avem nevoie de o floare, da? Plantă mamă, cum îi spun eu. Avem nevoie de substrat. Substratul trebuie să fie foarte ușor.
Eu am folosit substrat 8 părți de turbă, 2 părți de vermicompost și o parte de agroperlit. Și iată așa arată substratul meu. El este foarte ușor, iată aici se vede în găleată. Acesta este foarte, foarte ușor. Acest lucru este extrem de important. Nu folosiți pentru această procedură pământ de grădină. Acesta este foarte greu pentru petunie în general, dar mai ales pentru această procedură pe care urmează să o efectuăm. Acest substrat l-am udat înainte, acum el este umed foarte bine. Substratul nu trebuie să fie ud în așa fel încât să băltească apă, pentru că există riscul ca petuniile noastre să putrezească, de aceea le udăm substratul înainte și pe urmă când se scurge toată apa putem să îl folosim. De asemenea, vom avea nevoie de vase. Puteți folosi atât vase individuale, care pot fi pahare de plastic, alveole, ghivece sau altele, atât puteți folosi și răsadnițe comune, pentru că petuniile suportă foarte bine repicarea. Ele nu sunt deranjate absolut deloc atunci când sunt repicate și când le sunt deranjate rădăcinile. Petunia își revine foarte repede după repicare. Aici nu trebuie să ne facem niciun fel de griji. Eu folosesc aceste tăvițe alveolare tocmai pentru că ele sunt comode în folosire și iată că fiecare petunie va fi plantată separat. De asemenea, de ce vom mai avea nevoie? Vom avea nevoie de o foarfecă. Aceasta trebuie dezinfectată din timp și opțional, dar totuși ar fi bine să folosiți și un produs pe bază de hormon de înrădăcinare. Cu ce ne ajută acest produs? Produsul acesta ne va ajuta ca butașii noștri să se înrădăcineze foarte repede. Petuniile se pot înrădăcina și fără folosirea acestui hormon, dar înrădăcinarea va dura puțin mai mult. De exemplu, în 2-3 zile cu acest hormon, în 2-3 zile ea se poate înrădăcina. Fără acest hormon, înrădăcinarea poate dura o săptămână sau 10 zile sau poate mai mult, în funcție de petunie și în funcție de substrat pe care îl folosiți dumneavoastră. Iată, acest lucru, așa cum v-am spus, este opțional. Putem să începem procedura noastră. Alegem crenguța pe care o vom tăia. Iată, de exemplu, o vom tăia pe această crenguță. Lăsăm 2 frunze în partea de jos, așa cam până la nivelul ghiveciului și restul tăiem. Hop! Acesta este butașul nostru. Ce facem mai departe? Mai departe tăiem aceste frunze care sunt în partea de jos, rupem bobocii sau dacă avem flori, de asemenea, acestea se rup, nu rămâne nimic. Se rupe tot. Această frunză, de asemenea, o putem tăia. Pe aceasta o tăiem în jumătate. Și pe asta putem să o tăiem de tot. Și aici, în partea de jos, se recomandă să tăiem la 45 de grade. Iată, am tăiat. Iată, acesta este butașul nostru. Și acum luăm hormonul nostru. Iată, așa arată. Introducem butașul nostru. Acum avem nevoie să facem o gaură. Așa. Introducem butașul și încet tăsăm cu degetele ca butașul să aibă un contact cât mai strâns cu substratul, în așa fel încât să aibă puterea să se înrădăcineze. Și așa putem proceda cu absolut toate crenguțele de aici, le tăiem frumos și lăsăm o formă, trebuie să rămână cât mai scurt până la nivelul ghiveciului. Iată, de exemplu, și de aici tăiem așa, aici la fel și aici. Așa. Și pe asta o tăiem fără milă, pentru că de aici va crește
vor crește alți copili, alți lăstari laterali, care vor fi foarte frumoși și noi în așa fel putem crea o formă frumoasă a plantei. Și aici puțin așa. Cred că este gata. Uitați-vă, dragi prieteni, așa arată planta. Această formă, dacă observați, este forma sferică. Acum, din aceste locuri, se vede aici, unde sunt aceste frunze, deja ies copilii. Și din acești copili vor apărea alte și alte crenguțe. Și numai așa, această plantă se va transforma într-o plantă frumoasă, bogată și plină cu flori. Acum, ce facem după ce terminăm cu butașii noștri, da? Trebuie neapărat, n-am să vă arăt cum le pun pe toate, că probabil va dura foarte mult și nu are rost să o fac. Așa că, ce facem în continuare? Luăm, de exemplu, eu folosesc astfel de containere din plastic. Luăm petuniile noastre, le punem, dacă aveți și dumneavoastră astfel de containere, este foarte bine, închidem și ținem, punem undeva la geam. Și așa se vor păstra petuniile noastre până când se vor înrădăcina. Trebuie să le urmărim și atunci când ele se vor înrădăcina, le scoatem din acest container. Dacă nu aveți astfel de containere, puteți să folosiți orice altceva transparent, puteți să puneți și pungi de plastic deasupra, dar trebuie să le fixați în așa fel încât ele să nu atingă plantele. Cel mai important lucru este ca capacul sau punga să nu atingă planta. Și așa le țineți până când ele se vor înrădăcina. Veți vedea că după aceea plantele vor crește foarte repede. Dacă doriți și prezintă interes, vă spun încă o dată, puteți să scrieți în comentarii și vă voi arăta pașii următori cum trebuie să procedăm cu acești butași când ei se vor înrădăcina. Ce facem acum cu planta mama, pe care am tuns-o, iată ce frumos am tuns-o. Ea trebuie neapărat acum transplantată, așa cum v-am arătat, uitați-vă aici ce rădăcină are ea săracă. Și o voi transplanta direct în acest ghiveci. Nu este mare deloc, este numai bun. Ce fac acum? Umplem ghiveciul cu substrat. Substratul este același pe care l-am folosit și pentru butașii noștri. El este foarte ușor și foarte bun pentru petunie. Ia să vedem dacă planta noastră stă bine așa. Nu, mai trebuie pământ. Mai punem substrat. Iarăși, mai punem puțin pământ, iar măsurăm. Și tot așa până când vedem că am pus destul pământ și putem planta. Așa, bun. Așa este foarte bine, pentru că nu este nevoie să umplem ghiveciul până sus. Da? Va fi puțin incomod la udat. Și acum completăm golurile. Completăm toate golurile. Apăsăm, între timp trebuie să și apăsăm, pentru că substratul este foarte ușor și trebuie apăsat, pentru că oricum el se va tăsa după ce îl vom uda. Așa. Și mai punem puțin și suntem gata. Acum îl voi uda. Așa. Și atenție, astăzi îl ud până când iese apă din ghiveci. Când îl las puțin până mâine și când se așează substratul, dacă este nevoie, mai completez. Dacă nu... Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Ați văzut că este foarte ușor să înmulțim petunii curgătoare prin butaș.
Este o procedură extrem de simplă și pentru mine este și muncă plăcută, îmi place foarte mult să fac așa ceva. Sper că acest material vă este util, lăsați un like la acest video, abonați-vă la canalul meu dacă nu ați reușit să o faceți până acum, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un video nou. Și încă o dată vă rog, dacă vă interesează subiectul petunii curgătoare, vă rog să lăsați în comentarii, să scrieți în comentarii că vă interesează acest subiect și eu vă voi pregăti și alte materiale cu mare drag. Și veți vedea că nu este greu deloc să obținem și noi petunii frumoase, bogate și cu foarte multe flori, care vor înflori până în toamnă târziu. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine, vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!